Salutare tuturor! Astăzi am să fac un unboxing la o tastatură de la Redragon, fiind o tastatură mecanică în format mini sau 75%. Pe ambalajul exterior ne specifică că avem iluminare RGB. Este o tastatură wireless, dar se poate conecta și pe cablu. Pe partea din spate ne specifică că se poate conecta atât pe PC cât și pe o tabletă sau telefon mobil. Are un design compact, include 78 de taste și alimentarea se face printr-un port USB de tip C. Tastatura având un acumulator încorporat în ea, este în format mini, 75%. Este compatibilă cu aceste sisteme de operare, Windows XP, Vista, Windows 7 până la Windows 11. Aici avem tastatura. Aici avem un manual de utilizare. Aici avem un dispozitiv de scos tastele. La această tastatură puteți schimba switch-urile. Aici avem câteva switch-uri de schimb. În caz că se defectează unele din ele, aveți 5 switch-uri de schimb. Și mai avem și un cablu de alimentare sau cablu de conectare la calculator. La un capăt avem un conector USB 2.0. Mai exact este un adaptor, iar cablul are 2 conectori USB de tip C și cam așa se prezintă tastatura. După cum puteți vedea, are dimensiuni foarte mici, fiind un format mini. Tastatura are switch-uri de tip Brown. Cam așa se aude. Pe o laterală avem un logo cu Redragon, avem un port USB de tip C, iar pe spate avem o etichetă, ne specifică modelul. Practic, încărcarea acumulatorului din tastatură se face direct prin portul USB de tip C. Practic, atunci când conectați tastatura la calculator, se încarcă și acumulatorul din ea. Aici avem adaptorul wireless, adaptorul pe USB. Avem și aceste piciorușe. Tot pe spate avem și un buton de pornit-oprit. Mai exact are 3 poziții. Are un mod wireless. Apoi dacă lăsăm pe mijloc este oprit. Iar dacă mergem în celălalt capăt se poate conecta prin Bluetooth. Mai exact puteți să vă conectați la telefonul mobil sau poate chiar și la televizor. Cam așa se prezintă cu iluminarea pornită. Iluminarea se poate opri, apăsăm pe aceste taste FN și tasta de sus, sau dacă apăsăm pe FN și în jos, se poate ajusta iluminarea. Tastatura este destul de silențioasă. Se vede că avem aici switch-uri brown, fiind printre cele mai silențioase. Iluminarea la tastatură se oprește în mod automat după câteva minute dacă nu o utilizați. Practic e suficient să apăsăm o tastă și se activează iluminarea. Cam acesta a fost și videoul de astăzi. Dacă v-a plăcut, puteți să dați un like și să vă abonați la canal. Mulțumesc pentru vizionare!